Bună ziua și bine ați venit la această nouă sesiune dedicată soluțiilor System Center 2012. Astăzi vom povesti despre ce anunțuri au fost făcute la Microsoft Management Summit. Agenda este scurtă. Vom povesti despre faptul că au fost anunțate versiunile finale ale produselor System Center 2012 și de asemenea au fost anunțate o serie de certificări legate de System Center 2012, în particular MCSE a revenit ca și certificare la Microsoft și vom povesti puțin despre asta. Dacă doriți să aflați informații despre eveniment, puteți merge pe site-ul www.mms-2012.com și acolo puteți să accesați keynote-urile care au fost înregistrate, deci ieri și alaltăieri, și de asemenea puteți avea acces, creându-vă un cont, la sesiunile înregistrate. Deci puteți să vedeți sesiunile pe acest site. Deci vă invit de pe acum să-l vizitați. Aici sunt câteva imagini de la înregistrare. Luni dimineața asta era coada la înregistrare. Participă foarte multă lume. Eu cred că sunt peste 5.000 de persoane participanți. E o sesiune, o conferință foarte mare dedicată doar soluțiilor de management și virtualizare de la Microsoft. Asta este o altă imagine de la keynote, deci sesiunea în care au fost anunțate lansările de produse. Și aici îl vedeți pe Brad Anderson, care este vice president al diviziei de management, și anunțând lansarea oficială a produselor System Center 2012. Bineînțeles, dumneavoastră, dacă ați avut curiozitatea să vizitați centrele de download de pe Volume Licensing sau de pe TechNet sau MSDN, probabil ați constatat că produsele erau deja disponibile pentru download de la începutul lunii, dar săptămâna asta a fost lansarea oficială. Aici e o imagine de la sesiunea State of the Union, care pentru cei care cunosc Configuration Manager, asta este de fapt un al doilea keynote. În imagine îi vedeți pe Wally Mead, pe Bill Anderson și pe Deborah McFadden din echipa de System Center 2012 Configuration Manager, lucrând la un demo. De fapt, au făcut un fel de duel între Configuration Manager 2007 și Configuration Manager 2012, cine termină mai repede anumite operații. Și a fost o sesiune interesantă, o găsiți și pe aceasta înregistrată pe site-ul MMS 2012. Deci, aici este zona în care puteți vedea înregistrările, se numește Digital MMS și înregistrându-vă cu un cont, chiar cu un cont de Facebook sau de Twitter sau cu contul de Live ID, puteți avea acces la sesiunile înregistrate. MMS este un eveniment mare și dedicat, așa cum am spus, soluțiilor de management și virtualizare. Dacă doriți să aflați mai multe informații despre aceste produse, vă invit să vizitați site-ul Microsoft Private Cloud de pe microsoft.com și de asemenea o altă locație unde găsiți informații, deci din nou înregistrări ale keynote-urilor și informații despre laboratoare, prezentări. De asemenea, acesta este disponibil pe site-ul microsoft.com. Un blog interesant este cel de la adresa blogs.technet.com/b/server-cloud și aici găsiți întotdeauna anunțurile legate de produsele din familia System Center 2012 și virtualizare. La conferință organizatorii implică
participanții, pe cei din comunitate. Eu am avut onoarea să moderez împreună cu un alt MVP pe Configuration Manager, Brian Mason, o sesiune legată de migrarea de la Configuration Manager 2007 la 2012. N-a fost o sesiune standard cu slide-uri sau demonstrații, ci doar o discuție și a fost chiar foarte interesant. Practic au venit foarte multe întrebări din partea participanților și ce n-am putut răspunde noi, au răspuns alte persoane din sală. Deci, dar a fost o experiență inedită și eu am fost onorat că am participat la așa ceva. De asemenea, am susținut un exam CRAM. Aceasta este o sesiune dedicată celor care doresc să susțină examene on-site la conferință. Eu am prezentat despre examenul 70243 legat de administrarea și deployment to System Center 2012 Configuration Manager. Examenul este disponibil începând de săptămâna aceasta. Este disponibil versiunea finală, deci puteți deja să vă înscrieți și să susțineți acest examen. La conferință au avut un centru de testare unde participanții puteau să se înscrie și să susțină gratuit o serie de examene, printre ele cele de private cloud, despre care o să povestesc imediat. Deci, dacă doriți să aflați mai multe resurse despre noutățile legate de System Center 2012, recomand site-ul Microsoft Private Cloud, www.microsoft.com/NUS-server-cloud-private-cloud. Blogul despre care am povestit, deci blogs.technet.com/server-cloud. Și, de asemenea, site-ul principal al conferinței, mms-2012.com. În continuare, aș vrea să vă povestesc despre anunțurile făcute legate de partea de cursuri și certificări Microsoft. A fost anunțată reintroducerea certificării MCSE. Dar de data asta acronimul este pentru Microsoft Certified Solution Expert. Și acest gen de certificare, în general, este orientat pe o soluție și nu pe produse individuale. În particular, a fost introdus MCSE pentru Private Cloud. Acesta poate fi obținut prin susținerea examenelor de Windows Server, deci 640, 642 și 646. Probabil că mulți dintre dumneavoastră le aveți deja. Și asta, bineînțeles, va aduce calificativul de MCSA pe Windows Server 2008. MCSA ar fi Solution Associate. După care puteți susține cele două examene specifice pentru Private Cloud, examenele 246 și examenul 247. 247 este legat de configurarea și deployment-ul unei soluții de Private Cloud cu System Center 2012, iar 246, odată ce a fost instalată o astfel de soluție, cum o monitorizăm și cum o operăm. Cele două examene au fost lansate la Microsoft Management Summit, ele au putut fi susținute gratuit de cei care doreau și bineînțeles, ele sunt în momentul ăsta în versiunea beta, deci cei care doresc să participe, se pot înscrie să susțină aceste examene. Dacă sunteți interesați să le susțineți, vă rog să-mi trimiteți un e-mail, astoian@tecredi.ro. Despre cursurile și examenele disponibile, de asemenea au fost lansate două cursuri. De asemenea, în momentul de față sunt în fază beta, cursul 10750, un curs de 5 zile pentru monitorizarea și operarea unei soluții de Private Cloud cu System Center 2012, din care se dă examenul corespunzător 70246 și, de asemenea, un alt curs de 5 zile dedicat configurării și deployment-ul unei soluții de Private Cloud cu System Center 2012, cursul 10751 și din care se poate susține examenul 70247. Deci, practic, 10 zile de training despre implementarea unei soluții de Private Cloud. Atât cursurile cât și examenele sunt multiprodus, adică acoperă Virtual Machine Manager, App Controller, Service Manager, Operations Manager și DPM și un pic de Configuration Manager, ca să nu ne supărăm. Dar
După mine este o premieră la Microsoft prin faptul că au lansat cursuri și examene care nu sunt orientate doar pe un singur produs, ci pe o soluție, soluție în cadrul căreia pot intra mai multe produse. Aici aveți link-urile corespunzătoare, bineînțeles puteți căuta și pe site-ul microsoft.com/learning. Codurile le aveți deja, deci 70246, 70247 sunt examenele de private cloud, iar cursurile sunt 10750 și 10751. Dacă sunteți trainer, certificați Microsoft, puteți deja să le căutați pe MCT Download Center. Aici sunt eu, am susținut ambele examene de private cloud la conferință. Rezultatele nu le-au dat acum, pentru că sunt examene beta, deci aștept cu interes să văd ce am făcut. Ok, de asemenea au fost lansate cursurile pentru Configuration Manager 2012 și spre deosebire de Configuration Manager 2007, unde era un singur curs de 5 zile, cu cursul 64-51. Acum, la versiunea 2012, avem două cursuri. Unul de administrare de 5 zile, care acoperă toate operațiile, task-urile tipice de administrare al lui System Center Configuration Manager 2012 și încă un curs de 3 zile de deployment care tratează partea de planificare, design, instalare single site, multiple site și alte topici legate de partea de instalare și configurare pentru acest produs. Din aceste două cursuri se poate da examenul 70243, Administrare și Deployment de System Center 2012 Configuration Manager și îmi face plăcere să spun că și acest examen este disponibil acum. De data aceasta este în versiune finală, pentru că versiunea în fază beta s-a dat în februarie. Eu personal l-am susținut în februarie, încă nu am primit rezultatul, aștept cu interes. Deci dacă doriți deja să susțineți examenul de System Center Configuration Manager 2012, este deja disponibil la centrele de testare. Și aici aveți link-urile corespunzătoare legate de partea de examen și cursuri. Deci examenul este 70243, cursurile sunt 10747 și 10748. Ok, cam asta a fost prezentarea pe care am dorit să o susțin legat de acest eveniment. Sper că ați aflat lucruri interesante. Eu o să mai rămân în continuare pentru întrebări, dar o să opresc acum înregistrarea. Vă mulțumesc mult pentru participare și vă aștept săptămâna viitoare, când o să discutăm despre System Center 2012 Service Manager. Deci vom continua seria de prezentări dedicate Private Cloud și System Center 2012. Mulțumesc frumos pentru participare și vă doresc toate cele bune!